Bun găsit la Comorile Înțelepciunii, magazinul spiritual a 7 TV din fiecare sâmbătă. Sunt Narcisa Ispas, în gazda dumneavoastră. Când aveam 14 ani, tatăl meu era atât de ignorant, încât abia dacă îl suportam în preajma mea. Atunci însă, când am ajuns la 21 de ani, am fost uluit să descoper cât de mult învățase în 7 ani, mărturisea Mark Twain. Tema acestei emisiuni este Tatăl, Dumnezeu Tatăl. Alături de mine în platou se află antreprenor Giuliano Enache și inginer George Drăghici. Mulțumesc frumos că ați acceptat să participați la dezbaterea de astăzi. Bine v-am găsit. Vă apreciez onorarea invitației. Înainte de a da drumul discuției, vă invit să urmărim un scurt material extrem de sugestiv. Stați cu noi. Doamne, pot să-ți pun o întrebare? Sigur. Promitem că nu te vei supăra. Promit. De ce ai îngăduit ca astăzi să mi se întâmple atâtea lucruri? Ce vrei să spui? Ei bine, astăzi m-am trezit cam târziu. Așa? Tocmai astăzi mi-a luat o veșnicie să pornesc mașina. Bun. La prânz am comandat un sandwich, însă mi-au făcut sandwichul greșit și a trebuit să aștept ceva timp până am primit ce am dorit. În drum spre casă, telefonul meu a murit. Chiar atunci când am răspuns apelului pe care îl primisem. În regulă. Și una peste alta, când am ajuns acasă, nu doream decât să-mi relaxez picioarele în noul meu aparat de masaj și relaxare. Dar nu funcționa. Nimic nu a mers bine azi. De ce ai făcut asta? Păi, ia să vedem. În această dimineață, îngerul morții a fost la căpătuiul tău și a trebuit să trimit unul din îngerii mei să se bată cu el pentru viața ta. Te-am lăsat să dormi până atunci. Nu am îngăduit ca mașina ta să pornească repede, deoarece pe drumul pe care trebuia să circuli era un șofer beat care te-ar fi lovit și accidentat foarte rău dacă ai fi fost pe drum pe atunci. Înțeleg. Prima persoană care ți-a făcut astăzi greșit sandwich-ul avea o boală gravă și nu am vrut să iei boala, deoarece știam că nu-ți poți permite să-ți pierzi locul de muncă. Telefonul tău, da, telefonul tău a murit deoarece persoana care te-a sunat avea de gând să dea o mărturie falsă despre ceea ce a vorbit cu tine la telefon, astfel încât nu am îngăduit nici măcar să vorbești cu ea, în așa fel încât să fie acoperită. Înțeleg, Doamne. Cât despre acel aparat de masat picioarele, da, da. Acesta avea un scurt circuit care ar fi produs o avarie în seara asta în casa ta. Nu cred că ți-ai fi dorit să stai în întuneric. Îmi pare rău, Doamne. Să nu-ți pară rău. Învață doar să ai încredere în mine. În toate lucrurile care ți se întâmplă, fie ele bune sau rele. Mă voi încrede în tine, Doamne. Și nu te îndoi niciodată, deoarece planul meu pentru ziua ta este întotdeauna mai bun decât planul tău. Nu mă voi mai îndoi, Doamne. Și lasă-mă doar să-ți spun că îți mulțumesc pentru tot ce ai îngăduit să mi se întâmple astăzi. Cu drag, copile. A fost o zi în care, ca de obicei, am fost părintele tău, iar eu ador să am grijă de copilașii mei. Ne-am întors în platou. După această scurtă înregistrare extraordinară cu privire la imaginea pe care noi o avem față de Tatăl Ceresc, Dumnezeu Tatăl. Haideți să descoperim cine este de fapt Dumnezeu Tatăl și ce percepție avem noi asupra Lui. Invitații mei ne vor ajuta să înțelegem cum îl percepem noi pe Dumnezeu Tatăl astăzi. Stimați invitați, încerc la începutul acestei ediții să creionăm profilul lui Dumnezeu ca tată și ca soț ideal. Cum îl vede societatea actuală pe Dumnezeu Tatăl și cum ar trebui să-L vedem noi prin ochii Scripturii? Domnul Drăghici, vă rog. În general, Dumnezeu Tatăl este privit cu dublu înțeles sau de cele mai multe ori de neînțeles. De ce spun lucrul acesta? Pentru că de unii din neamul nostru al creștinilor este privit ca un Dumnezeu aspru, un Dumnezeu neiertător, un Dumnezeu al războiului, un Dumnezeu al răzbunării. De alții este privit cu totul altfel, mai ales de cei neoprotestanți care cred într-un Dumnezeu al milei, un Dumnezeu al dragostei, un Dumnezeu al îndelungei răbdări, dacă pot să-i spun așa.
Noi, ca și adventiști de ziua șaptea, credem în Dumnezeu al iubirii, într-un Dumnezeu al dragostei, într-un Dumnezeu al iertării. Și mai ales un tată. Și fiindcă ne-a promis că suntem fii de Dumnezeu și avem o moștenire veșnică, îmi place foarte mult textul acela din Galateni 6:4, dacă zic bine, ca trimitere, unde Apostolul Pavel ne spune că Dumnezeu ne-a dat un duh de înfiere care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Suntem fii ai Dumnezeului Cerului. Cum este prezentat Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu ca soț în povestirea despre Osea? Este dramatică imaginea, dar putem să găsim câteva aspecte foarte importante vis-a-vis de comportamentul lui față de biserica, de oamenii pe care îi iubește. Te rog. Cred că majoritatea oamenilor au omis această perspectivă despre Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu ca și soț. Pentru că atunci când ne gândim la Dumnezeu Tatăl, ne gândim la noi ca niște fii care suntem ascultători sau neascultători. Însă momentul în care ne gândim la un soț, asta implică și o soție. Și momentul în care ne gândim la un soț cu o soție, implică caracterul soției, al nostru. Dumnezeu este sfânt, este pur, este bărbatul, iar noi suntem cei care trebuie să-L urmăm, adică să fim ajutorul potrivit al soțului. Avem în Biblie că cartea lui Osea, probabil nu mulți au dat atenție pentru că este cartea unui proroc și probabil au considerat că nu pot găsi înțeles în această carte. Însă Dumnezeu aici își ia un om iubit de-a Lui, sfânt și curat. Și zice, du-te, Osea îl cheamă, și ia-ți o nevastă curvă și copii din curvie. Căci țara a săvârșit o mare curvie părăsind pe Domnul. Mai departe mai găsim un verset în care zice, Domnul i-a zis iarăși, du-te, și iubește o femeie iubită de un ibofnic și prea curvă. Iubește-o cum iubește Domnul pe copiii lui Israel. Iată deci acea perspectivă despre un Dumnezeu rău, nemilos al războiului, cum deodată capătă altă formă. Un Dumnezeu care iubește pe copiii lui Israel, așa cum îl trimite pe acest Osea proroc să-și ia o femeie curvă. De ce? Și aici cred că ar trebui să ne ridicăm cu toți întrebarea. De ce Dumnezeu îl trimite pe un om sfânt și curat la inimă, care nu s-a întinat cu nicio femeie, să-și ia o femeie, de ce nu așa cum este și el? Și îl trimite să-și ia o femeie curvă. Pentru că Dumnezeu, ca și soț, aici vrea să pună accentul pe starea noastră morală. Îi slujim doar lui sau ne permitem să ne întinăm și cu alți idoli, cu alte sisteme de gândire, cu alte valori? Suntem într-o relație profundă și într-un legământ doar cu El sau ne permitem să sărim din floare în floare și să mai mergem puțin și pe la Dumnezeu, puțin și prin părerile noastre, puțin și prin ograda superstițiilor, puțin și prin ograda tradițiilor și mai știu eu și mai câte alte... Este destul de gravă această ipostază pe care tu ne-o prezinți. Infidelitatea care poate apărea într-un cuplu este aceeași infidelitate pe care un creștin o poate da pe față, față de Dumnezeul său, dacă își permite să accepte sau să cocheteze și cu alte, aici, cum să le spun, aici vedem sisteme de gândire? Este o chestiune foarte interesantă pentru, peste care sărim. Vă rog. Sărim pentru că nu dorim să intrăm în amănunte. Amănuntele înțelegerii între Osea și Dumnezeu sunt foarte fine, foarte delicate. Priviți comunicarea care există între El și Dumnezeu. Priviți ascultarea pe care Osea e o a cărdului Dumnezeu. Nu există comentarii. Dar putea să spună, Doamne, cum mă pui absolut, să... Absolut, absolut. E o ascultare fără tăgadă, fără niciun fel de comentariu. Exact ca și fiul lui Avram când merge la sacrificiu suprem. Nu pune întrebări. Osea, te duci și priviți o chestiune foarte interesantă. O iei pe curva aceasta, dar și copiii din curvie. Din curvie. Adică nu te duci să o iei decât pe ea, să te pricopsești decât cu ea. Nu te pricopsești și cu averea ei. Avere constând în ce? Într-o mulțime de copii făcuți cu cine știe cine, fără tată, fără nicio identitate. Deci ea avea o identitate, cei care o urmau nu aveau identitate. Copiii ei nu știau ai cui sunt.
Corect. Haideți să, acum și... să-l vedem pe Dumnezeu ca să cum se prezintă el. Dacă el a făcut treaba aceasta cu Osea și l-a trimis să facă acest gest care este greu de asimilat pentru un creștin astăzi. Asta este esența comunicării între cei doi, între Dumnezeu și Osea. Esența iertării. Iertare. Osea, du-te, că ea pleacă de multe ori de la el, du-te și o iei înapoi. Deci nu ți-ai o alta, te duci și o iei înapoi. Așa cum este. Deci ori de câte ori aș greși eu, om fiind, Dumnezeu vrea să mă întorc la el, să mă ierte și să mă reabiliteze cumva, să reabiliteze relația dintre mine și el, așa cum Osea a făcut cu soția lui. Singura chestiune foarte interesantă este dorința ei de a se întoarce la el, la bărbatul. A revenit. De a reveni la matcă. Deci așa cum ești murdară, așa cum ești vorbită de rău, așa cum ești de pângărită, tu te întorci la soțul tău fără niciun fel de problemă. Și el o primește fără niciun fel de reproș. Asta știți e foarte interesant. Este o încurajare extraordinară pentru oamenii care cad în anumite domenii ale vieții lor, din orice punct de vedere, pentru că fiecare are ispitele sale. Dacă tu cazi astăzi, nu te teme că Dumnezeu nu te primește. Acesta e mesajul pe care eu îl primesc din exemplul lui Osea. Tatăl ceresc, soțul tău ceresc, te așteaptă exact așa cum ești. Un singur argument, dacă îmi permiteți. Vă rog. Eu văd aici mulțimea de oameni excluși din biserică. Eu văd aici mulțimea de oameni plecați sub diverse motivații din biserică. Această mulțime de oameni care sunt așteptați să se întoarcă înapoi. Dumnezeu îi cheamă, veniți acasă. Da. Veniți acasă, mulțumesc. Pentru că acasă sunteți ai mei, voi sunteți fiii mei, voi sunteți copiii mei, eu vă iubesc pe voi. Nu vă voi reproșa niciodată nimic. Singura chestiune pe care vă rog este să veniți acasă, să mă recunoașteți că eu sunt tatăl vostru. Nu pot să nu amintesc textul acesta. Orice hulă vă va ierta tatăl vostru și împotriva tatălui și împotriva fiului, numai împotriva Duhului Sfânt. Adică lipsa mea de interes pentru reluarea relației este singura care mă va ține departe de tatăl ceresc și de soțul meu ceresc, dacă pot să-i spun așa. Te rog, Giuliano. Privindu-l pe Dumnezeu ca soț, și aș vrea să subliniem astăzi mai mult acest aspect, Dumnezeu ca soț, pentru că cred că aceasta este fața lui Dumnezeu pe care mulți nu o cunosc și fiindcă nu o cunosc, nu pot să se raporteze la ea. În Osea, la capitolul 3, spune: mi-am cumpărat-o cu 15 sicli de argint, un omer de ors și un leac de ors și am zis: rămâi. Și ăsta e mesajul lui Dumnezeu pentru fiecare astăzi. Rămâi multă vreme numai a mea. Dumnezeu ne spune astăzi: rămâi multă vreme numai al meu. Nu mă interesează trecutul meu, nu mă interesează pe unde ai fost, nu mă interesează ce ai făcut, ce ai gândit, ce au fost părinții tăi, nu mă interesează locurile în care ai fost fără știința ta. Acum că te-am găsit, rămâi numai al meu, l-am dat pe fiul meu pentru tine, pentru ca să fim într-o relație, să fim într-un legământ. Acum tu, fie că ești femeie sau bărbat, Dumnezeu îți spune: soția mea, rămâi lângă mine, urmează-mă, ascultă-mă. Și apoi spune: nu te deda la curvie, nu mai fi a niciunui alt bărbat și voi fi și eu la fel cu tine. Adică Dumnezeu ne îndeamnă ca din moment ce l-am luat de mână să ne dedicăm fiecare plan al vieții, să ne consultăm cu el în fiecare plan al vieții, să fim una, cum se ruga și Iisus: Tată, și ajută-i să fie una în mine, cum și eu sunt una în tine, și împreună să fim una. Adică din moment ce l-am întâlnit pe Dumnezeu și am intrat într-o relație reală de căsătorie, de legământ cu Dumnezeu, trebuie să mergem în momentul acela să predăm fiecare aspect. Doamne, aici am dat-o în bară. Recunosc, în plan mental am permis acestor cărți să intre în mintea mea, m-am dus, am cercetat lucrurile astea, n-au fost ok, cu toate astea le-am practicat. În planul inimii am permis lucrurilor ăstora să intre în viața mea. Mi-am urmat planurile mele, am făcut tot ce ținea de mine. Însă acum îți predau fiecare plan în parte, pentru că tu ești soțul meu, pentru că vreau să te urmez și pentru că de acum încolo vreau să fac totul cu tine. Altfel, voi călca din nou strâmb, iar Dumnezeu, în iubirea Lui și în marea Lui iubire, ne iartă, ne caută. Însă, cu toate astea, interesul nostru este... Foarte o mică frumos. Completare, dacă îmi permiteți, la textul citit de fratele meu. E o chestie foarte interesantă. Rămâi pentru o perioadă. Eu știu că tu ai să cazi. Dar eu voi fi cu tine. Și atunci când vei cădea, eu sunt cu tine. Pentru că cu cât rămâne mai mult în prezența lui, cu atât... Sigur că da. Deci e o chestie foarte interesantă ceea ce îi spune. Și avea dreptul de viață și de moarte asupra ei. O cumpărase și spune cu cât o cumpărase. Te-am răscumpărat prin sângele fiului meu. L-am dat pe fiul meu pentru ca tu să fii salvat. Dumnezeu Dar pentru o perioadă.
Chiar dacă mai greu, pentru o perioadă, eu voi fi cu tine permanent, nu te voi lăsa. Dumnezeu este așa de interesat de sufletele noastre, a fiecăruia în parte, încât își dorește să aibă o relație atât de profundă, precum este între un soț și o soție. Nu există altă variantă. Dumnezeu este gelos. Este un text care spune că eu sunt gelos. Cine n-ar fi gelos? Nu vreau. Ar trebui noi creștinii în general, ar trebui să înțeleagă problema iertării. Dacă creștinul ar înțelege problema iertării, totul ar fi rezolvat. Totul absolut ar fi rezolvat. Pentru că vine mărturisirea. Deci de ce să mă feresc? Am făcut un rău. De ce să mă feresc de tata? Mă duc și îi spun, tată, asta e situația. Oricum el știe. El oricum știe. Și aș vrea să mai subliniez un aspect. Și încheiem cu acesta. Sigur. Ne-a dat Dumnezeu acest exemplu prin Osea și cuvântul a curvi este scris aici ca să ne putem identifica cu el. Cui ar plăcea să-și ia o femeie curvă, să ia și copiii din căsătorile anterioare și după o lună de zile... Din relații, nu din căsătorii, din relații. Din relații. Și după o lună de zile, după ce ai luat-o, ai spălat-o, ai îngrijit-o, i-ai dat un statut, ai plătit, bine ai plătit tot, ai pus-o la casa ta să primești telefon de la vecini. Am văzut-o cu altcineva. Da, trist. E foarte trist. Exact în poziția asta ne aflăm noi. Curvim cu fel de direcții în viață, ne place să, nu știu, unora să bea, altora să curvească efectiv, altora să cocheteze cu, ce știu, misticismul, sunt multe agățători de care Satana se leagă pentru Dar a ne prinde. Dar nu observați lucrul ăsta numai la individ, nu priviți doar la individ, priviți la biserică. Da, știți cum, biserica este formată din oameni și calitatea bisericii este atât de calitatea oamenilor. Dumnezeu, noi alcătuim biserica. Așa este. Noi alcătuim biserica și noi ca indivizi venim cu problemele noastre în această biserică, care este a lui Dumnezeu, aparține lui Dumnezeu. Păi și închipuiți-vă, domnul Drăghici. Și cu cât mai multe nenorociri venim în biserică, cu atât biserica este mai pătată. Închipuiți-vă, domnul Drăghici, dacă fiecare individ în parte l-ar recunoaște pe Dumnezeu ca tată și ca soț, atunci cum s-ar schimba calitatea bisericii? Corect. Vă mulțumesc tare mult! Dragii mei, am terminat prima parte a acestei ediții la Comorile Înțelepciunii. După o scurtă pauză muzicală revenim. Privirile mulțimii ce îl va ciupărea. Alo!
Am revenit la Comorile Înțelepciunii, în această parte a emisiunii. Vreau să-L cunoaștem pe Dumnezeul Vechiului Testament. Se pare că mulți oameni îl percep ca fiind aspru, crud, chiar tiran pe Dumnezeul care este prezentat în Vechiul Testament. De ce? Păi uitați de ce. Pentru că odată cu ieșirea evreilor din Egipt, Dumnezeu a ordonat nimicirea popoarelor care stătea în calea lor. N-au dreptate oamenii aceia care spun că Dumnezeu este crud? O altă ocazie de care Dumnezeu este acuzat, când Elisei a fost batjocorit de câțiva tineri, la număr 42, el s-a rugat efectiv să fie pedepsiți și au fost pedepsiți pe loc. Doi urși i-au ucis pe toți. Și așa, astfel de imagini ale Dumnezeului crud din Vechiul Testament pot fi aduse multe, dacă nu nenumărate. Este o realitate, stimați invitați. Cine este Dumnezeul Vechiului Testament? Pentru că dacă privim doar această latură, atunci nu mă interesează. Nu vreau să am de-a face cu un Dumnezeu crud, tiran, care stă departe de mine și care doar aruncă cu săgeți judecătoare asupra mea. Cine este Dumnezeul Vechiului Testament? Este o întrebare legitimă. Nu? Pentru toată lumea, absolut. Oare cine este Dumnezeu? Oare cum arată Dumnezeu? Nu avem tablouri, nu avem CD-uri, nu avem filme. Mi-a plăcut foarte mult explicația, mă scuzați, trebuie neapărat să mă leg de treaba aceasta. Spunea cineva că Dumnezeu este singurul care nu a cerut și nu a permis niciodată să îi se facă o reprezentare fizică, vizuală. În rest, ceilalți Dumnezeu sunt găsiți sub fel de forme, fie monumente, fie fel de moduri de a fi reprezentat. Vă rog. Aș face o glumă, nu e foarte bună, dar Dumnezeu este reprezentat în jurăturile noastre, în blestemele noastre. Urât de tot, Dumnezeu este Tatăl. Este o realitate urât și de tot și ne numim creștini. Deci, repet ce spuneam la început, este legitimă întrebarea tuturor oamenilor de a-L cunoaște pe Dumnezeu. De a-L cunoaște pe Dumnezeu real, pe Dumnezeu adevărat. Uh-huh. Din nefericire, marea majoritate a creștinilor se închină unui alt Dumnezeu decât Dumnezeului real. Din nefericire. Eu am găsit un text în Biblie foarte frumos care îl arată pe Dumnezeu așa cum este El. Vă rog. Și textul acesta îl găsim, cine dorește să-l caute, în Exodul, capitolul 34, cu versetul 6. Și Biblia spune așa. Și Domnul a trecut pe dinaintea lui și a strigat. Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie. Iată Dumnezeu adevărat. Acesta este Tatăl adevărat al nostru. Frumos. Dar același Dumnezeu este cel... Nu m-ați lămurit încă. Hai să vedem. Aș vrea să mai subliniem un aspect. Oamenii când fac aceste afirmații, scot din context perioada de desfășurare a acțiunii, scot din context oamenii la care se raporta Dumnezeu pe atunci. Putem să privim că oamenii erau tribali, erau primitivi, aveau mentalitate de robi, aveau mentalitate de a cuceri, de a se omorî. Nu erau cum suntem noi astăzi în zilele moderne. Dumnezeu s-a raportat la fiecare generație pe limbajul ei. Și mici ajută informare n-avea. Și bineînțeles, adică nu trebuie să luăm pe Dumnezeu așa cum îl percepem noi astăzi și să-l punem pe timpul faraonilor. Și scoatem basma curată pe Dumnezeu pentru că societatea era de așa natură? Nu-L scoatem basma curată, însă spunem așa. Dumnezeu este iubire, însă Dumnezeu cu adevărat este și dreptate. Și oamenii asta fac. Oamenii exclud faptul că Dumnezeu este dreptate și iau dreptate în dreptul lui Dumnezeu și scriu egal răutate. Nu! Dreptatea este dreptate. Și psalmistul în psalmul 9:7 spune așa: cerurile vestesc dreptatea lui și toate popoarele văd slava lui. Atâta timp cât toți ceilalți erau, citesc mai departe, sunt rușinați toți cei ce slujesc icoanelor și care se fălesc cu idolii. Toți dumnezeii se închină înaintea lui. Păi ce era să facă poporul Israel după ce a ieșit din Egipt și a venit armata lui Faraon să-i omoare? Ce era să facă Dumnezeu? Să-i că nu stați așa, că eu nu sunt rău. Ok, a fost un episod, alt episod. Alt episod, distrugerea Stai un pic, distrugerea umanității întregi, umanități cu excepția lui Noe și a familiei sale, odată cu venirea potopului. Este un alt exemplu de cruzime. Stai puțin, nu. Este împlinirea unui legământ, a unei decizii. Umanitatea nu-i aparținea umanității. Umanitatea aparține lui Dumnezeu. El o crease. Plata păcatului este moartea. Sigur zis Dumnezeu. Că da.
Este un Dumnezeu al dreptății, al justiției, dacă vreți. Este un Dumnezeu al dreptății. Deci, omule, îți primești ceea ce ai făcut. David greșește, nu recunoaște nimic până când omul lui Dumnezeu vine și spune: Davide, ce ai făcut? Tu ești nenorocitul care ai făcut chestia asta. Abia atunci se rușinează David. Abia atunci își cere. Până atunci n-a făcut niciun pas către Dumnezeu. Nu ne-ar conveni un Dumnezeu care să fie dragoste permanentă și care să nu aducă și pedeapsa asupra umanității? Ferească-ne Dumnezeu. Ferească-ne Dumnezeu să-și ridice mila de la noi. Pentru că mila lui nu împlinește în totalitate legea. Eu nu pot să înțeleg, decât poate să studiez foarte mult, să înțeleg cum erau popoarele acelea care, despre care Dumnezeu a spus că trebuie să piară. Nu știu cum trăiau antediluvienii și nu știu de ce au fost uciși. Porunca întâia însă spune să nu-ți faci alți Dumnezei, da? Toate popoarele acestea, aceste popoare vechi, se închinau la idoli, aveau cu totul alți Dumnezei. Niciunul nu se închina la zeii lor de drag. Își jertfeau copiii. Nu se închinau, se închinau la zeilor de frică. Da. Iar Dumnezeu vine și spune: nu, nu așa. Nu vă faceți alți Dumnezei. De ce vă faceți alți Dumnezei? Ca să tremurați de frică? Nu veniți la mine, eu sunt iubire. Eu sunt convinsă că Dumnezeu le-a dat destule mărturii ca ei să înțeleagă, să creadă, să accepte dragostea divină. Asta este opinia mea. Și ei au spus: nu, noi suntem mulțumiți cu Dumnezeii noștri. Și presupun că Dumnezeu se supune alegerii omului. Dacă omul vrea să meargă pe o cale, îi oferă libertatea spune, de a alege. Vezi că calea asta duce la pieire. Spune, ai secerat vânt, vei semăna furtună. Consecințele sunt astea. Plata păcatului este moartea. Am o variantă pentru tine să fii salvat. Da? Plata păcatului e moartea, dar am varianta pentru tine. Iar tu ca om spui, nu mă interesează. Și vine un timp când va trebui să dai socoteală pentru alegerea și făcută. Și vine timpul când se împlinește tot ce scrie în Biblie. Căci cine umblă cu strâmbătate își va primi plata după strâmbătatea pe care a făcut-o și nu se are în vedere fața omului. De unde ne dăm seama că avem de-a face cu un Dumnezeu drept? Dumnezeu nu și menajează oamenii. Vedem David, oamenii mari lui Dumnezeu, Moise, cel mai blând om de pe fața pământului, o singură greșeală a făcut. S-a înduit de Dumnezeu și a zis, oare acesta a fost cuvântul care i-a dus lui Moise moartea? De ce? Pentru că avem de-a face cu un Dumnezeu drept. Și dacă El n-ar fi drept în lucrurile astea mici, cum aștept eu să primesc dreptate de la un Dumnezeu care nu face dreptate? Cum aștept eu să primesc iertare de la un Dumnezeu care nu știe ce înseamnă iertarea? Cum aștept să primesc iubire de la un Dumnezeu care nu știe ce este iubirea? Un Dumnezeu integru are și dreptate în pachet, și iubire, și dragoste, le are pe toate. Nu pot să slujesc un Dumnezeu care are doar dragostea. Asta înseamnă că sunt egoist, pentru că eu vreau doar dragoste în viața mea, fiindcă nu sunt dispus să mai fac încă un pas. Și atunci mi este foarte ușor să vin la Dumnezeu, să-i pun etichete: Doamne, ești rău, ești crud, ești... De ce, uite, de ce e făcut ăsta așa, de ce așa? Dar am o întrebare, de ce n-ai citit toată Biblia? De ce nu în calcul că l-a trimis pe Iisus să moară pentru tine? De ce faci toate lucrurile astea? De ce nu adâncești faptul că oamenii de atunci își jerfeau copiii și aruncau de pe altare, le dădeau foc ca să capete bunăvoința regelui, zeului la care se închinau, când se duceau să se lupte cu adevăratul Dumnezeu? Nu cumva și tu astăzi, dragul meu telespectator, te lupți cu Dumnezeu punându-i etichete, fiindcă nu-ți convine dreptatea lui Dumnezeu? Sau te închini unei închipuiri a minții tale, crezând că este un Dumnezeu autentic, crezând că Dumnezeu acela la care te închini tu îți va face dreptate. Dar știți ce? Că de cele mai multe ori am descoperit că oamenii care fac astfel de afirmații nu sunt interesați de Dumnezeu. Niciodată. Încearcă doar să-L ocolească prin tot felul de argumente, dar niciodată nu sunt gata să fie puși față pentru în față. Pentru că omul în general caută să-și formeze un Dumnezeu al lui. În mintea lui, în calculatorul asta lui, voiam să spun, fiecare om și-a creionat imaginea unui Dumnezeu așa cum îi convine lui. Cum îi convine lui? Sigur. Dacă mie îmi place de dragostea lui Dumnezeu, păi doar pe aia o cer. Și nu mă interesează și legea sa, nu mă interesează și dreptatea sa. Și atunci nu se repetă istoria și suntem din nou, am ajuns într-un secol în care suntem mai rău. Suntem la fel ca la Babel. Fiecare își vorbește despre Dumnezeul lui, că eu astăzi cu tinerii cu care vorbesc nu mai pot să vorbesc aceeași limbă. Pentru că unul crede în puterea creierului, altul crede în puterea energiilor, altul în legea atracției. Fiecare cu Dumnezeul lui. Fiecare cu Dumnezeul lui și atunci mă simt pur și simplu la construirea turnului Babel. Exact. Nu vă mai înțelegeți. Nu ai cum. Până în punctul ăsta, Giuliano, suntem bine, discutăm, dar din punctul ăsta deja mă super cu Dumnezeul tău exclusivist. Vi s-au încurcat metodele de limbaj. Sunteți diferiți. Nu mai știți să vorbiți aceeași limbă. Am înțeles. E o problemă. Ideal ar fi ca noi să
cunoaștem Sfânta Scriptură, scrisoarea de dragoste a lui Dumnezeu și nu de chin, trimisă către umanitate, să o cunoaștem din scoarță în scoarță, în așa fel încât să descoperim imaginea plenară a unui Dumnezeu Tată care își iubește copiii până la sacrificiul suprem, dar în același timp face dreptate. Este singurul care iubește până la sacrificiul suprem. Poți studia oamenii, întreaga istorie, în toți zeii Olimpului, toți, Buddha, absolut tot. Este singurul care de la A până la Z este coerent în tot ceea ce a făcut. S-a împlinit în istorie fapte reale, dacă vor cerceta, vor descoperi și la sfârșit își vor da seama că Dumnezeu este iubire și dreptate. Mulțumesc mult! Dragii mei, am ajuns la finalul părții a doua la Comorile Înțelepciunii. Iată că Dumnezeu Tatăl din Vechiul Testament nu este nici de cum cel pe care ni-l imaginăm noi deseori dacă luăm doar câte un element din Sfânta Scriptură. Vă invit astăzi să luați Sfânta Scriptură și să o citiți din cap în capăt, să vedeți ce se spune de fapt despre Dumnezeul acesta. El este cel care a spus să-mi facă un locaș sfânt și eu voi locui în mijlocul lor, atunci când evreii au fost scoși din țara Egiptului. El este cel care tânjește să binecuvânteze, însă el este în același timp cel care este gata să judece pe cei care au decis să o ia în altă parte decât în brațele sale iubitoare. Rămâneți aproape, după o scurtă pauză muzicală, ne revedem! De o sântă mi-ai dat
spre ziua veciei privesc înainte, când fața ta sfântă cu drag voi privi, intra voi în pace pe părțile sfinte, în ceruri acasă cu tine voi fi. Pe cruce am revenit la Comorile Înțelepciunii. Încercăm acum să creionăm imaginea Dumnezeului Tată în Noul Testament. De ce? Pentru că încercăm să împăcăm dragostea cu dreptatea sa, să vedem cum ne-a demonstrat El dragostea până la sacrificiu. Stimați invitați, haideți să vedem o altă imagine a Dumnezeului Tată, de asta dată în Noul Testament. Cine dorește să... Contrar tuturor părerilor și multor sceptici, Dumnezeul Vechiului Testament este același Dumnezeu ca și Noul Testament. Este da. Dumnezeul tuturor, Tatăl tuturor, Tatăl Creațiunii, Tatăl Universului. Și eu am găsit în Biblie trei texte pe care vreau să vi le pun și dumneavoastră în față să le studiați. Și le găsim în 1 Corinteni, capitolul 8, cu versetul 5-6, care spune așa. Căci chiar dacă ar fi așa numiți Dumnezei, fie în cer, fie pe pământ, cum și sunt în adevăr mulți Dumnezei și mulți domni, totuși pentru noi nu este decât un singur Dumnezeu, Tatăl de la care vin toate lucrurile și pentru care trăim și noi, și un singur Domn, care este Iisus Hristos, prin care toate lucrurile și prin El și noi. Mai avem un text în Efeseni, capitolul 3, versetul 14 și 15. Iată de ce zic. Împlec genunchii înaintea Tatălui Domnului nostru Iisus Hristos, din care își trag numele orice familie în ceruri și pe pământ. Și mai există textul din Ioan, capitolul 1, versetul 12 și 13, dar tuturor celor care l-au numit, l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copiii Lui Dumnezeu, născuți nu din sânge, nu din voia firilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Mulțumesc! Vă rog. De reținut. Mai sunt două texte pe care le-am găsit și care merită amintite. În 2 Corinteni 5 cu 19, Biblia spune că Dumnezeu, când Iisus era pe pământ, spune că Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine și neținându-le în socoteală păcatele lor. Cumva este acesta Dumnezeul acela rău? Nu. Este Dumnezeul dragostei. Neținându-le socoteală ce? Păcatele lor. Împotriva păcatului Dumnezeu își manifestă dreptatea. De-aia Dumnezeu spune, măi, eu te iubesc pe tine cu o iubire veșnică. Elimină păcatul din viața ta. Nu lăsa ca păcatul tău să te definească pe tine, fiindcă atunci dreptatea mea se va revărsa și asupra ta. Elimină păcatul din viața ta. Deci fă diferența. Și... depărtează de la tine păcatul ca să nu vină dreptatea mea și asupra mai departe, ființei tale. Având asigurat iertarea. Da. Având asigurat iertarea. Da. Și mai departe spune... și ne-a încredințat nouă, cui? Mie, dumneavoastră, dragilor telespectatori care deja au primit iertarea și au primit făgăduința vieții veșnice, spune că ne-a încredințat nouă propovăduirea acestei împăcări. Nu e minunat că Dumnezeu ne folosește pe fiecare în parte ca unelte ale iubirii sale?
Să transmiți vestea bună mai departe. Și mai departe... Numai puțin înainte să amintești tu textul următor, vis-a-vis de Tatăl era, Dumnezeu era în Hristos împăcând lumea cu sine. Îmi amintesc de imaginea de la cruce când Domnul Iisus Hristos, care a murit tocmai pentru ca noi să putem fi eliberați de povara păcatului și să putem fi victorioși în luptele noastre pe acest pământ, a fost necesar să se despartă de Tatăl Ceresc și a strigat, cred că a fost cel mai dureros strigăt care s-a auzit și se va auzi vreodată pe acest pământ, de ce m-ai părăsit? Noi nu vom cunoaște niciodată această despărțire decât în cazul în care vom decide să nu stăm de partea lui Dumnezeu, Tatăl. Dacă vom decide, vom înțelege și noi durerea aceea. Domnul Hristos are un cuvânt extraordinar. Înainte de a-i spune Tatălui Ceresc de ce m-ai părăsit, îi spune: Tată, îți mulțumesc. În Ioan, capitolul 11, cu versetul 41. Tată, a sosit ceasul. Și spune: Tată, îți mulțumesc că m-ai ascultat. Adică, strigător la cer. Pe eșafod, în clipa morții, să mulțumești pentru ce? Pentru că îmi dau viață. Pentru cine? Pentru niște oameni care nu sunt ascultători de tine. E de neînchipuit, de neînțeles bunătatea aceasta lui Dumnezeu. De ce nu ai pus capăt odată cu Eva și Adam? De ce ai mai continuat cu noi? Pentru ca și eu și dumneavoastră și telespectatorii să aibă dreptul la mântuire, să aibă dreptul la viața veșnică, să aibă dreptul la ceea ce a promis omenirii. Un sceptic ar veni și ar întreba de ce a îngăduit Dumnezeu atâta suferință, mai bine le punea capăt tuturor lucrurilor la început. Este foarte bine pentru acest sceptic, fiindcă se întreabă, fiindcă din multitudinea întrebărilor va veni și cunoașterea. Însă acestui sceptic am putea să-i răspundem foarte simplu și frumos, pentru că Dumnezeul iubirii este Dumnezeul oamenilor cu liberul arbitru și nu al roboților. Dumnezeu putea să facă așa și totul dispărea. Însă Dumnezeu a lăsat ascultarea și neascultarea pentru ca omul să aibă de ales între ascultare sau răzvrătire. Și din păcate foarte mulți astăzi ne găsim în zona răzvrătirii. Și din zona răzvrătirii n-ai cum să vezi un Dumnezeu al iubirii, n-ai cum să vezi un Dumnezeu al dreptății, pentru că ești răzvrătit. Așadar, fă pasul din răzvrătire, intră în ascultare și vei găsi Dumnezeul perfect, care o să vezi că nu-ți dorește răul, nu-ți dorește moartea, nu dorește să te pedepsească, ci dorește să-ți ofere iertare, dorește să-ți ofere viață veșnică și dorește să-ți descopere planul pe care îl are cu viața ta. Tu te lupți cu planurile tale, cu problemele, cu grijile tale și El stă lângă tine în fiecare zi și spune: Fiul meu, eu stau la ușă și bat. Dacă îmi vei deschide, voi cina cu tine, vom discuta despre probleme, griji, viitor, siguranțe, tot ce vrei tu. Și în Evrei, la capitolul 1, spune așa: După ce a vorbit în vechime părinților noștri prin proroci, Dumnezeu, în multe rânduri și în multe chipuri, la sfârșitul acestor zile ne-a vorbit prin Fiul, adică prin Iisus Hristos, pe care l-a pus moștenitor al tuturor lucrurilor. Trebuie să subliniem al tuturor, toate! Iisus Hristos este moștenitorul la tot! De-aia trebuie să mergem la El. Iisus a spus: nimeni n-a îngerat Tatăl decât prin mine. Prin Iisus totul este posibil. De ce? Pentru că El este moștenitorul tuturor lucrurilor și prin care au fost făcute și veacurile. Deci Dumnezeu Tatăl se definește pe sine prin prezența Fiului pe pământ. Acesta este Dumnezeu Tatăl pe care noi îl percepeam atât de negativ și negru în Vechiul Testament. Neapărat vreau să îi transmiteți scepticului dumneavoastră următorul răspuns. Dragul meu, te invit la cruce. Vecinul tău de lângă casă are nevoie de un rinichi. Vrei să-i donezi? Ești aceeași, ești compatibil 100% cu el. Te așteaptă să-i donezi rinichi. Da, se pare că... Pentru că un rinichi, dacă nu este în corpul uman, poate să mănânce câinii. Dar are nicio valoare, nu? Dă-i rinichiul dușmanului tău, vecinul de lângă casă... Și vei înțelege, și vei înțelege ce se întâmplă cu Dumnezeu. Vei înțelege puțin. Și cred că va înțelege toți oamenii, dacă vor merge, mă întorc la ce spuneam la început, la iertare. Da. Dumnezeu mă iartă. Ce fac în continuare, El îmi promite. Am văzut textul biblic. Vino, stai cu mine o perioadă de timp. Știu că mai cazi. Dar vino acum. E nevoie de tine acum. Eu acum vreau să mă bucur cu tine. Și noi tot mereu închidem ușa.
Vorbeam cu cineva zilele trecute despre Iisus Hristos vine la ușă și bate. Și l-am întrebat la care ușă vine. Și el mi-a arătat inima. Până ajunge acolo, mai ai 3-4 uși. Și el se uită la mine. Cum adică? Păi hai să presupune că stai la curte. Ai ușă la curte? Da, și la prima ușă la care bate Hristos, care este? Zice, ușa de la curte. Și dacă avem câinii dați drumul, mai intră în curte? Și câți câini avem? Și câți câini avem? Vedeți? Domnul Iisus vine, dar trebuie să-i creezi calea. Trebuie să-i dai voie să intre drumul și să bată la ușă. Și atunci ușa e deschisă, ușa e crăpată. Poftim, îl poftești, nu? Va cina cu mine, va rămâne cu mine o perioadă. Știi că eu din nou încui ușa, că vine seara și dacă vine seara, mi-e frică singur în casă. Și încui ușa și el iar bate la ușă și eu iar îi deschid. Și iar rămâne cu mine o perioadă de timp și iar suntem prieteni foarte buni amândoi. Și iar ne iubim. Adică, acesta este Dumnezeul nostru. Fără să vreți, alunecați în experiența lui Osea cu explicațiile și o vedem pe soția, Osea, aceea, pe soția aceea necredincioasă care a fost iubită, prețuită și adusă înapoi mereu și mereu, pentru a-i se oferi iertarea. Și îi spune, am plătit pentru tine bani grei, am făcut cadouri, te aștept să te întorci la mine. Chiar dacă e pentru o perioadă. Da, mulțumesc frumos. Haideți să concretizăm, să concluzionăm frumos imaginea Dumnezeului Tată în Noul Testament, după care continuăm cu ultima parte. Te rog, Giuliana. Dumnezeu Tatăl din Noul Testament este Dumnezeul pe care foarte mulți au încercat să și-l imagineze, pe care foarte mulți au încercat să ni-l descopere și tocmai El s-a descoperit prin Fiul Său, Iisus Hristos. Dumnezeul Vechiului Testament este același cu Noul Testament pe care îl regăsim în persoana lui Iisus. Doamne, îi spune ucenicul lui Iisus, arată-ne-l pe Tatăl. Și Iisus spune, of, de atâta timp sunt cu voi și nu v-ați dat seama. De atâta timp Dumnezeu ni s-a prezentat prin Iisus și noi nu ne-am dat seama. Suntem aceiași ucenici, aceleași vremuri, nu ne trebuie sandale, nu ne trebuie praf, nu ne trebuie altă cetate. Noi astăzi aici, creștinii, suntem exact aceiași oameni de pe timpul lui Iisus. Tot ce trebuie este să recitim Biblia, să facem click-ul, să ne trezim. Dumnezeu vrea să ne folosească ca să putem să le spunem și altora despre dragostea. Și a răspuns așa frumos Domnul Iisus, cine m-a văzut pe mine? L-a văzut pe Tatăl. De fapt, Dumnezeu Tatăl din Vechiul Testament este regăsit 100% în Fiul, cel care a adus mângâiere, alinare, vindecare, dragoste necondiționată celor din Noul Testament și fiecărui suflet de pe acest pământ care dorește să răspundă dragostei divine. Și cel mai important, singurul care a descoperit caracterul lui Dumnezeu. Pentru că noi aici vorbim de puncte care îl definesc pe Dumnezeu ca și caracter. Iisus Hristos este caracterul lui Dumnezeu. Mulțumesc mult! Frumoasă definiție! Dragii mei, am ajuns la finalul celei de-a treia părți la Comorile Înțelepciunii. Vă mulțumesc că ne stați aproape. Nu uitați, Iisus Hristos a dezvăluit caracterul Tatălui Său. Rămâneți aproape după o scurtă pauză muzicală. Ne revedem! Mi-e dor de acasă.
Dragii mei, am revenit la Comorile Înțelepciunii. Am vorbit despre Dumnezeu Tatăl în Vechiul Testament, în Noul Testament. Acum vreau să aduc înaintea dumneavoastră, împreună cu invitații mei, imaginea Dumnezeului Tată prin pilda Fiului Risipitor. De ce? Se pare că această povestire, pentru că este un fapt real, așa cum Biblia ne relatează, este cea care creionează cel mai frumos tablou al celui care se cheamă Dumnezeu Tatăl. Stimați invitați, haideți să aducem înaintea telespectatorilor câteva gânduri vis-a-vis de parabola Fiului Risipitor. Vă rog, domnul Vechici. Nici o altă pildă a Domnului Iisus Hristos nu este creionat și ilustrat atât de frumos Dumnezeu Tatăl ca în această pildă a Fiului Risipitor. Cât mai aproape s-a contopit, dacă pot să spun așa, cu Tatăl acestui Fiu. Este o întâmplare reală, este o întâmplare cât se poate de educativă pentru familiile noastre, pentru noi, și ca tați, și ca soți, și ca oameni în societate. Este o pildă care ar trebui să ne pună pe mulți dintre noi pe gânduri în ceea ce privește relațiile cu fiii noștri, cu copiii noștri și, în mod special, relația pe care avem cu Dumnezeu. De ce? Fiul cel mic, de data aceasta, a găsit cu cale să facă un gest care... Dacă ar trebui să încep cu fiii, vreau să spun atât. Fiul, înainte de a vorbi despre fiul cel mic, aș spune că această familie, Dumnezeu ne descrie în trei persoane Cartea Sfântă, un tată care avea doi fii, unul mai mare și unul mai mic. Întotdeauna am fost urmărit de ideea acestor doi fii. Și eu am o soră. Nu m-am certat niciodată cu ea. Absolut, mai mică decât dumneavoastră? Mai mică decât mine cu 5 ani. Niciodată în 63 de ani nu m-am certat cu sora mea. Absolut niciodată. Nici în copilărie? Este, nici măcar. Eu cu sora mea nu m-am certat niciodată. Cum ați reușit? Cu toate că ea este mai arțăgoasă, este mai plângăcioasă dacă nu îi îndeplinești toate poftele și atunci imediat când vrea ea. Și eu m-am purtat de așa manieră cu ea încât n-am dat naștere niciodată la niciun fel de discuție, nici contrară, nici absolut niciodată. Ei, acești doi fii, eu mi-am imaginat întotdeauna ca fiind doi fii care nu s-au avut bine. De ce? Pentru că fiul cel mare venea acasă de la Arad, arunca plugul într-un colț al curții și spunea: m-am săturat de tata, m-am săturat, numai ordine îmi dă, numai nu știu. Tu stai ca o putoare toată ziua. Și aceasta era dialogul între el și fratele lui. Niciodată de admirație, niciodată de bucurie, nu s-au jucat împreună, nu s-au mângâiat împreună. Probabil că și diferența de ani era măricică între ei, de-aia e bine să avem copii aproape născuți unul de celălalt. Cel mic era cam șmecheraș, probabil. Cel mic mai cu televizorul, mai cu netul. Intrase șmecherile în cap. Da? Și da. Și a descoperit pe undeva că are și el dreptul. Cu toate că nu participase cu nimic, absolut cu nimic, la bunăstarea familiei, el risipea. De pus în coș n-a pus niciodată, pe cât timp fiul cel mare punea în coș. Că vrea sau nu vrea, el trebuia să muncească, să producă. Fiul cel mic era bucuria familiei. Și atunci era răzgheatul familiei, era alintatul familiei, era băiatul lui tata. Și în situația aceasta, omul a găsit de cuvință să-și ceară dreptul. Dăm dreptul care mi se cuvine, cu toate că nu îi se cuvenea nimic, dar pentru că era fiu, era născut, era sânge din sângele lui, și dacă ar fi fost crescut de el, tot copilul lui era, dacă era recunoscut ca fiind copilul lui, și atunci și-a cerut dreptul de fiu. Gest care în societatea de atunci ar fi fost pedepsit cu delapidarea. Eu zic că dacă eram eu și aveam o noielușă de gutui bună cu noduri, îl scuturați bine. Ce cert este că ei își primeau moștenirea după ce tatăl deceda. Iar el face acest gest în timp ce tatăl lui era în viață. Asta înseamnă că pentru el tatăl era deja... Ce mai mare umilință. Era exact. Ca și mort. Și era umilință. De ce era umilință? Pentru că lumea te întreba: unde e fiul tău? Înainte de asta, tatăl avea dreptul să cheme bătrânii societății și să pedepsească acest fiu cu moarte. Nu. Cea mai grozavă pedepsă și atunci și acum era dezmoștenirea. Nu era moartea, nu era viața. Era dezmoștenirea, adică pierderea identității. Uh-huh. Deci un tată, dacă și-a dezmoștenit fiul, la ce nume revine? El e un om fără identitate.
Nu aveau buletine, certificate. Deci este una, sigur că da, era un, nu aparținea nimănui. El trebuia să aparțină unei caste, să aparțină unei familii, să aparțină cuiva. El, dacă tata îi lua identitatea, el era nul. Și haideți să vedem ce se întâmplă mai departe. Tatăl alege să nu ia identitatea. Ba mai mult, alege să-i dea o parte din avere așa cum el a cerut. Împlinește mofturile. Și cum de multe ori noi cerem împărțită astăzi. Corect. Împărțită corect. Și cum de multe ori noi cerem astăzi. Doamne, dă-mi viața. Ok, acum fac ce vreau cu ea. Și el se duce și face ce vrea cu tinerețea lui, cu puterile lui, cu planurile lui, ba a avut și parte financiară. Și frumusețea este că ajunge în momentul în care cineva nu îți ia ceea ce ar fi trebuit să-ți ia, tu ajungi în punctul în care rămâi fără ceea ce el nu ți-a luat. Dacă el nu i-a luat identitatea, vedem cum acest fiu a ajuns în punctul în care el și-a pierdut, și-a pierdut-o identitatea. A ajuns și-a să vândut-o. Dea... Și-a vândut-o, clar. Da. Și povestea, pilda pe care Domnul Iisus ne-o relatează, spune că pe când împărțea roșcuve la porci, fiindcă ăsta era jobul pe care și-a permis cu să care aibă, s-a ales în urma acestei experiențe și experiențe. Cu care foarte mulți creștini care pleacă din, din familia lui Dumnezeu ajung să se aleagă, secați în interior, fără speranță, fără energie, încep să aibă, cred că Dumnezeu găsește cu cale să le trezească conștiința. Se spună ce bine era când eram cu Dumnezeu. Ce minunat era când eram cu copiii lui Dumnezeu. Când aveam o relație cu Tatăl. Și toată această cale pe care noi mergem răzvrătiți, neascultători, dorind să risipim totul în stânga și în dreapta. De ce? Pentru că anturajul, pentru că prietenii, trăiește-ți viața, ești tânăr, dă-i acum, fă de toate. Idolii la care mă închin. Idolii la care mă închin, obiectivele lumii după care le alergăm, toate au ca scop doar să ne degreveze de tot ceea ce Dumnezeu ne-a dat. Există o chestie foarte interesantă aici, te rog să mă scuz că te-am întrerupt. Când el, mâncând roșcovele porcilor, spune mai bine era la tata. Ce se întâmplă în situația aceasta? El recunoaște autoritatea lui tata. Exact. Da. Își dorește din nou să se afle în poziția am plecat care din acum biserică. O vedea privilegiată. Sigur, este foarte interesant. Am plecat din biserică, m-am dus în Babilon. Ce am constatat? M-am luat de fumat, m-am luat de băut, m-am luat de curvit, nu mai am hainele curate, nu mai ajung miros de vreme acasă, nu mă odihnesc. Am început cu droguri, am început... Viața mea s-a terminat, sunt pe sfârșit. Ce fac acum? Vine cineva și îmi bate la minte și spune, băi, deschideți mintea. Duhul Sfânt. Deschideți mintea. Ce faci? Unde duci? Te prăbușești? Ești deja prăbușit. Hai, vino coace. Știa de mână și te întoarce înapoi la casă. Și atunci spui, da, mai bine lângă tata. Și în momentul când l-ai recunoscut pe el ca autoritate, țin să îmbunătățesc condițiile. Devii alt om. Ai o altă identitate. Ai speranță. Ai speranță. E foarte frumos. Speranță. Singurul pas pe care l-a făcut el, doi pași, eu așa îi văd. Și-a dat seama de poziția... cum să-i spun, că era pierderea cumplită. Pierderea personalității lui. Era cumplită poziția în care se afla. Și-a dat seama că este cumplită situația în care se află, s-a ridicat și a plecat. Doar doi pași a făcut. Mă voi duce și îi voi spune. Atât. Nu-mi place situația, mă duc la tata. Ce înseamnă asta? Sunt sigur că mă iartă. El îl cunoștea pe tatălui. Și îi totuși, mărturisesc. Și totuși mă duc la tata și spun că vreau să fiu ca unul sigur din targații da, lui. Nu mai, da. Doamne, nu mai vreau umilință, să fiu pentru măcar. Că și eu... Tata a plătit cu aceeași umilință mai rău decât a mea, mai mare decât a mea. Tata a plătit. Unde e fiul tău? Asta e fiul care ți-a cerut bani înainte, ți-a cerut averea înainte, pe ce tu ai murit? Te descoți. Acesta este fiul. Toată lumea vorbea. Tatălui era bine văzut în localitatea respectivă. Tatălui a ajuns de râsul lumii, de râsul obștei. Haideți să ne focalizăm atenția acum asupra tatălui, în mod special, pentru că vrem să încheiem frumos această ediție cu imaginea Tatălui Ceresc, care așteaptă, care tânjește să ofere dragoste și nu are cui. Dragi telespectatori, nu contează pe ce cale vă aflați acum, nu contează în ce prăpastie a sufletului ați căzut, nu contează cât de mult v-ați îndepărtat de la Tatăl iubitor, de la Dumnezeu și nu contează dacă nu l-ați cunoscut vreodată. În această pildă, caracterul Tatălui este definitoriu pentru modul în care Dumnezeu ne așteaptă pe fiecare dintre noi.
Și pilda spune că tatăl stătea în poartă și privea spre drum în depărtare. Nu spune că tatăl era în grădină, nu spune că tatăl era la sfat cu ceilalți, nu spune că tatăl și-a pregătit un plan când ajunge acasă să vezi ce punul iau pe el, să-l învăț minte că a plecat, nu spune că i-a pregătit o morală, păi ți-am spus eu că așa trebuia să faci, nimic din toate astea. Spune că tatăl îl aștepta de la distanță, cu inima îndurerată și plină de dragoste, iar în momentul în care l-a văzut, în momentul în care Dumnezeu te vede de la distanță, că ți îndrepți pașii spre El, nu trebuie să te răstogolezi, să faci 50 de mătănii, să te dai pe sumasă, să dai 3 bice, să cumperi aur din întuneric din Egipt, nu trebuie să te duci pe muntele Athos, să nimic din toate astea, să stai în meditație 70 de ore, nimic. De la distanță, când Dumnezeu a văzut, când tatăl a văzut că fiul și-a întors pașii spre El, a trimis la El să-i dea o haină nouă, ca să le acopere murdăria. Dumnezeu o să trimită în viața ta oameni care să acopere greșelile, oameni care să te învețe cum să te speli de tot ceea ce nu-ți mai aparține, ce nu te mai reprezintă. O să trimită oameni în calea ta ca să-ți recapeți identitatea, fiindcă Dumnezeu asta face. Îți oferă o nouă identitate. Nu contează unde ai fost, nu contează ce ai făcut, nu contează când ai plecat. El e gata să-ți dea o nouă identitate. Știi ce îmi place mie în acest moment, când tatăl cheamă servitorii și de fapt îl îmbracă el însuși cu haina aceea specială, nu face decât să-i spună: tu ești fiul meu, fără cuvinte. Da. Stima fiului, stima de sine a fiului este restabilită. Eu sunt fiul tatălui meu și el mă iubește așa cum sunt. Indiferent că miros urât, pentru că pe drept cuvânt mirosea urât, era murdar și disgrațios din toate punctele de vedere, tatăl, primul gest pe care l-a făcut, a zis: vino, te-am restabilit, ești fiul meu. Acesta este Dumnezeu Tatăl. Acesta e Dumnezeu Tatăl. I-a dat haina albă, i-a dat un inel în deget. Aici este problema. Semnul autorității este inelul. Cum de-a putut să facă deci așa? Haina l-a arătat că se transformă, e curat, este frumos, dar trebuia identitatea să fie încurunată de buletin. Fiu și fiică a lui Dumnezeu. Absolut, absolut. Pentru telespectatorii noștri trebuie înțeles un lucru. De păcatele lor sunt cum e nisipul mării, scăpare nu este decât la viul Dumnezeu, la Tatăl din ceruri. Prin propriile eforturi nu se poate, din ceruri, nu? Iar la Tatăl din ceruri nu putem să venim decât prin Domnul nostru Iisus Hristos. Să ne închinăm Lui și numai Lui. Să lăsăm moaștele deoparte, să lăsăm catedralele deoparte și să venim la viul Dumnezeu în umilință, cu sufletul nostru așa cum este El, încărcat de păcate, de necazuri, de probleme, și să-i mărturisim ce avem pe suflet. Și negreșit, și neîndoielnic, El ne va asculta și după găsirea Lui cu cale ne va înfăptui tot ceea ce avem nevoie. Spune Biblia că este mai mare bucurie în cer pentru un singur păcătos întors la Dumnezeu decât pentru 99 de sfinți. Și aș vrea să fac repede acum o mică paranteză. Fiul care a rămas acasă când a văzut ce ospăț a dat tatăl a fost foarte morocănos. Vreau să vă spun că atitudinea noastră față de cei care se întorc înapoi la Dumnezeu contează foarte mult. Suntem noi din iubire lângă Dumnezeu? Îl slujim cu toată inima sau ținem cont de fiecare greșeală pe care o face cel care se îndepărtează de Dumnezeu? Și cum ajunge acasă, suntem gata să-i dăm noi cu biciul. Suntem noi investiți să fim biciul lui Dumnezeu atât timp cât El însuși le oferă autoritatea de fii și fiice? Adică cel care are privilegiul să stea lângă Dumnezeu și să se numească fiu al său are datoria să accepte pe frații lui și să nu-i judece. Și să se întrebe și el de ce stă acolo. Pentru că Tatăl Ceresc este dragoste și pentru mine și pentru fiecare în parte, oricât de jos sau oricât de sus ar afla. Și n-am eu dreptul să stabilesc. Și singurul cu dreptul de a judeca. Exact. Și de a da verdicte. Singurul care are etalonul mântuirii este Dumnezeu. Ferice de cei care se recunosc fii ai lui Dumnezeu și ferice de cei care vor să se întoarcă. Amin. Vă mulțumesc tare mult. Amin. Apreciez implicarea fiecăruia în parte și îmi doresc tare mult ca să reușiți să transmiteți mesajele acestea și prin viața pe care o duceți în fața celor pe care îi cunoașteți în comunitățile, în societățile în care trăiți în fiecare zi. Dragii mei, iată că am ajuns la finalul acestei emisiuni, însă vreau să vă rog să rămâneți aproape, pentru că Abi Burtan urmează să ne încânte, să ne detensioneze sufletele cu rubrica Artă și Suflet.
Rămâneți aproape! Astăzi la tine vin, vreau să-ți mulțumesc pentru al tău dar. Tu m-ai ferit și m-ai ocrotit, niciodată nu voi uita. După această dezbatere, care sper că v-a îmbogățit viziunea cu privire la Tatăl Ceresc, vă invit să vă relaxați sufletele la rubrica Artă și Suflet cu Abi Burtan.
Dumnezeu pentru clipele de bucurie și se comportă de parcă totul li se cuvine. Astăzi vă invit să-L priviți pe Dumnezeu ca pe cel mai bun și protector tată care a existat vreodată în dorințele fiecăruia dintre voi. Să-i permiteți să vă poarte de grijă la fiecare pas, fără a se mai lovi de un perete de aroganță, reproșuri și replici, cum ar fi: lasă că eu știu mai bine, Dumnezeu nu a adus nimic bun în viața mea, nu mă iubești, Doamne, ori cred că Dumnezeu nici măcar nu există. Nu uita că pentru tine și pentru fiecare dintre noi El și-a trimis Fiul să moară pe crucea de pe Golgota. Iar pe Fiul Său, pe Iisus Hristos, te îndemn să-L privești ca pe cel mai bun prieten, care te ia în brațe când simți că nu mai poți, care îți spune o vorbă bună la momentul potrivit și care te iubește cu o dragoste nemăsurată și dorește ca cei mai buni din lumea asta să ți se întâmple ție. Până data viitoare, nu uita să lași pe Duhul Sfânt să-ți transforme viața, pentru că atunci când Iisus va veni să ne ia la El acasă, în raiul pregătit de El, să ai un tată și un prieten care să-ți ia apărarea în fața celui rău, iar prin sângele de pe dealul căpățânii să primești mântuirea mult dorită. Cuvântul biblic ne este pregătit azi de către Eduard Matei și Giuliano Enache. Rămâneți cu noi la Comorile Înțelepciunii! Există două minciuni prezente în societatea noastră. Prima minciună care aș vrea să o adresez este minciuna că tu poți fi un om bun prin tine însuți. Crezi această minciună? Poate că tu însuți ai spus-o, dar eu sunt un om bun. Și eu am crezut această minciună, că eu pot să fiu un om bun prin mine însumi și că sunt un om bun. Acum, până la urmă, cine definește bunătatea? Vedeți, dacă eu stau și mă compar cu vecinul care poate e mai rău ca mine, din punctul meu de vedere, eu pot spune, sunt un om bun. Dacă mă compar cu un om care este criminal în serie sau cu un tiran, poate spun, eu sunt un om bun. Dar poate tu, care ești mai bun ca mine și te uiți la mine și spui, tu ești un om rău pentru că ai alt standard după care mă compari. Dar cine definește bunătatea? Scriptura este cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu însuși este Cel care definește binele și răul. La un moment dat, un tânăr bogat vine la Hristos, un tânăr care și el avea aceeași părere despre el însuși, că este un om bun. Și îi spune, bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viață veșnică? Cu alte cuvinte, ce să fac ca să ajung în cer? O întrebare foarte bună, pe care mulți oameni nu și-o pun. Ce răspunde Hristos? Spune, de ce mă numești bun? Nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu. Vedeți, când Hristos spune, nimeni nu este bun decât unul singur, Dumnezeu, astfel, El arată că dacă Dumnezeu este singurul bun, toți ceilalți sunt răi. Așadar, cine are dreptate? Eu, tu sau Dumnezeu? Este o alegere pe care fiecare trebuie să o facem. Hristos este Cel care demontează această minciună că omul este bun prin el însuși. În Romani, capitolul 3, cu versetul 12, cuvântul lui Dumnezeu spune astfel: toți s-au abătut și au ajuns niște netrebnici. Și uitați ce spune Dumnezeu: nu este niciunul care să facă binele, nici unul măcar. Deși vedem în lume diversi oameni care fac diverse fapte morale și bune din punctul nostru de vedere, vedem că Dumnezeu are un alt standard și Dumnezeu, când ne compară, ne compară cu El însuși și fiecare dintre noi am greșit. A doua minciună care este prezentă în această societate este minciuna că Dumnezeu
poate să ierte păcatul pur și simplu. Mulți oameni spun, ok, poate nu sunt un om bun, poate sunt un om rău, dar totuși mă duc la biserică, totuși mă rog la Dumnezeu, totuși cred în Dumnezeu și Dumnezeu, pentru că este milos, îmi va ierta păcatele. Aș vrea să răspund printr-o ilustrație. Pentru cei care aveți permis, gândiți-vă că mergeți cu mașina și traversați pe roșu și vă oprește poliția. Și poliția spune, uite, pentru că ai traversat pe roșu, trebuie să-ți iau permisul. Dar dacă noi am spune la polițist, dar stai așa, toată viața am traversat pe verde, doar o dată am traversat pe roșu. Nu poți să treci cu vederea? Ar fi acesta un argument bun în ochii polițiștului? Nici n-am avea curajul să spunem acest argument, pentru că am fi conștienți că deși am traversat toată viața pe verde, totuși legea spune că întotdeauna trebuie să traversăm pe verde. Și astfel polițistul este obligat, prin lege, să ne ia permisul. Dacă în ce privește relația om-om, conștientizăm aceste aspecte, când vine vorba de Dumnezeu, încercăm să ne mințim pe noi și ne spunând, poate că Dumnezeu este bun și o să mă ierte. E ca și cum un criminal în serie apare în fața unui judecător și judecătorul spune, uite, eu trebuie să te pedepsesc, dar criminalul în serie spune, dar nu mă pedepsi, pentru că toată viața am plătit impozitul la timp. Ar fi acesta un argument? Desigur că nu. La fel și eu, la fel și tu, poate că tu ești mai bun ca mine, comparându-te cu mine, dar fiecare am greșit înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu nu poate să ne ierte pur și simplu. Dacă ar face asta, ar fi un Dumnezeu nedrept. Mai nedrept ca polițistul din exemplu și mai nedrept ca judecătorul din exemplu. Așadar, care este răspunsul lui Dumnezeu în fața acestor două minciuni? Răspunsul este crucea. Iisus Hristos este Cel care a venit pe pământ și este Dumnezeu făcut om. El a trăit o viață perfectă, o viață pe care tu și cu mine nu putem să o trăim, nici dacă vrem și nici dacă ne-am dori, dar de obicei nici nu ne dorim. Și Hristos este Cel care a trăit o viață perfectă și a murit în locul meu și în locul tău. Biblia spune că Iisus Hristos a murit pentru păcatele lumii. Și prin cruce Dumnezeu declară două lucruri. Primul lucru, prin cruce vedem cât de vinovat sunt eu și cât de vinovat ești tu. Deși eu poate am o impresie despre mine că sunt un om bun, că sunt un om moral, Hristos prin cruce îmi spune, tu trebuia să fii acolo. Tu trebuia să fii în locul lui. Atunci când conștientizezi asta și când crezi asta, în adâncul inimii tale, că Hristos este Cel care a murit în locul tău și eu, păcatele mele, l-au trimis pe cruce. Chiar dacă toată omenirea ar fi trăit o viață perfectă, dar eu aș fi fost singurul păcătos, păcatele mele l-ar fi trimis pe Hristos pe cruce. Și astfel, minciuna că eu sunt un om bun sau că eu pot fi un om bun prin mine însumi, este una invalidă. Și Hristos este Cel care declară că eu sunt un om rău și eu trebuia să fiu în locul lui. Dar crucea ne mai vorbește despre un aspect și anume, cine este Dumnezeu? Cât de bun este Dumnezeu? Cât de plin de dragoste este Dumnezeu? Că a ales să nu ne ignore, a ales să nu ne lase de izbeliște, a ales să nu plătim ceea ce este cuvenit să plătim și El a plătit în locul nostru. Hristos a venit în lume ca să moară în locul meu și să moară în locul tău. Deși Hristos a murit pentru toată omenirea, nu toți beneficiază acest lucru. Dacă eu aș fi să descoper leacul la cancer și aș spune la toți, veniți, luați leacul la cancer că este gratis, ar beneficia doar cei care vin la mine, cred că eu spun adevărul și cred că într-adevăr am leacul la cancer. În același mod, deși Hristos a murit pentru întreaga lume, nu toți beneficiază de acest har. Noi putem să fim iertați, noi putem să fim schimbați, noi putem să fim transformați prin cruce. Toată Biblia vorbește despre această idee, că omul este sortit pieririi, dar Dumnezeu a venit și a murit în locul nostru. Prin cruce noi vedem cât de bun e Dumnezeu, dar vedem și cât de drept este Dumnezeu, că El a trebuit să plătească păcatul. Și vedem și cât de suveran este Dumnezeu, că Dumnezeu este Cel care controlează toate aspectele. Atunci când Pilat, romanii, evreii, toți s-au întors împotriva lui, dacă ai fi trăit tu și cu mine pe vremea aceea, am fi spus că El este Cel care a pierdut controlul și toți ceilalți aveau lucrurile în control. Adevărul este că Hristos era singurul care avea lucrurile în control și toți ceilalți
erau marioneta diavolului, dar împlineau planul lui Dumnezeu pentru mine și pentru tine. Acest lucru înseamnă că indiferent prin ce situație ai trece, indiferent prin ce eveniment ai trece, pentru Dumnezeu lucrurile nu îl iau prin surprindere și El poate să fie, El este în control și El poate să te schimbe, să te ajute și să te ridice. Întrebarea este dacă îl lăsăm. Vedeți, mulți oameni spun, dar eu știu că Hristos a murit în locul lumii. Eu știu că Hristos a murit pentru păcatele lumii. Eu știu că Hristos este Cel care este mântuirea noastră. Dar vorbim la un nivel general, întrebarea este dacă tu primești asta într-un mod personal. Crezi că Hristos a murit în locul tău? Crezi că tu trebuia să fii acolo? Crezi că orice ai face fapte bune nu acoperă pe cele rele? Dacă crezi asta, căutându-L pe Hristos în Scriptură, rugându-te la Dumnezeu să-ți arate dacă El este real, dacă El este singurul Dumnezeu adevărat, Dumnezeu se va descoperi ție așa cum s-a descoperit și mie. Și astfel vei trăi o viață plină de bucurie în El. Eu nu spun că nu o să ai parte de situații grele. Eu nu spun că nu o să ai parte de încercări. Dar este o diferență enormă dintre a trăi a trece prin viața aceasta cu dificultăți singur și a trece prin viața aceasta cu dificultăți împreună cu Dumnezeu. Hristos este singura cale către Tatăl. În orice timp noi vom fi, ori
oricâți ani vom trăi, mereu te vom iubi. În orice timp noi vom fi, oricâți ani vom trăi, călduros Shabbat Shalom și mă bucur să ne regăsim la Comorile Înțelepciunii. Aș dori să încep mesajul de astăzi cu o mică poveste cu care ne putem identifica fiecare dintre noi. Un tânăr era foarte supărat că nu are mai mulți bani ca să-și poată cumpăra tot ce își dorea. Se plimba trist pe stradă, neștiind cum să iasă din această situație. Dar, cum mergea el așa, s-a lovit deodată de cineva. Mare a fost mirarea când a văzut că din atenția dat peste un om sărman, fără vedere. Încerca bietul om să se ajute cu un baston ca să găsească drumul spre casă. Tânărul nostru l-a ajutat conducându-l de braț. Văzând cât sunt și alții de necăjiți, tânărul s-a mai gândit și de atunci și-a pus în minte un singur lucru. Eu sunt cel mai bogat. Nu avea bani pentru tot ce și-ar fi dorit, dar avea comoara cea mai mare de pe lume, pe care banii nu o pot cumpăra. Avea sănătatea cu tot ce izvorăște din ea, putere de muncă, bucurie și voie bună. Acum își dădea seama că sunt oameni care au rămas ologi în urma unor accidente, dar picioarele sale îl puteau duce oriunde. Alții au rămas orbi, însă el putea să vadă clipă de clipă toate frumusețile din jurul său. Există și unii oameni care, din păcate, sunt orbi și ologi sufletește, pentru că sufletul lor s-a golit de bucurie, de speranță și de dragoste. Aceștia sunt cu adevărat nefericiți. Cât vei fi mai binevoitor, cu atât sufletul tău va avea mai multă liniște. Cel rău și zgârcit nu dă niciodată nimic, nici măcar un pahar cu apă sau un sfat, chiar dacă aceste lucruri nu l-ar costa nimic. Un astfel de om mai este cu ceva de folos celorlalți. Vă întreb, dacă ne vom uita în jurul nostru, vom vedea că nimic nu trăiește doar pentru sine, până și un copac obișnuit. Chiar dacă nu ne oferă fructe, ne dă cel puțin posibilitatea să ne odihnim un minut la umbra lui. Cel bun vede bunătatea peste tot, însă cel rău nicăieri. Asemenea tânărului din poveste, ne regăsim și noi în multe momente ale vieții noastre, nemulțumiți, triști, blocați în propriile dorințe neîmplinite și orbiți de lucrurile exterioare și trecătoare ale vieții. Nu-i așa? De aceea este necesar ca săptămânal, chiar zilnic, să ne dăm ochelarii vieții jos, să le curățăm lentila, fiindcă trăim într-o lume spirituală și într-o societate care încearcă la fiecare pas să ne prezinte praful vieții, să ne creioneze o realitate lipsită de trăsături de caracter. O societate care ne murdărește lentilele vieții, ne fură speranța, ne setează obiective false, ambalate în frumos și lipsite de consistență și de libertate, ne pătează conștiința și ne oferă un mediu potrivit pentru o necredință mare. Mesajul de astăzi, nu te recunosc. Scuză-mă, am ochelarii vieții atât de pătați încât chiar nu te recunosc. Vă invit să deschideți Biblia la Epistola lui Iacov, la capitolul 1, începând cu versetul 16 și 17. Și haideți să dăm ochelarii vieții jos și să-i curățăm cu soluția cuvântului lui Dumnezeu. Iar cuvântul lui Dumnezeu spune așa: nu vă înșelați, prea iubiții mei frați. Orice ni se dă bun și orice dar de săvârșit este de sus, coborându-se de la Tatăl luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. Repet, orice ni se dă bun și orice dar de săvârșit, de unde este? De la mama? De la soțul? De la șeful? De la mine? Nu, ci este de sus, coborându-se de la Tatăl luminilor, în care nu este nici umbră de schimbare, nici de mutare. Dragii mei, orice reprezintă tot.
reprezintă viață, reprezintă faptul că putem respira, că putem vedea, că putem auzi și merge, faptul că putem gândi și așa mai departe. Haideți să ștergem bine lentilele prin care privim viața. Avem tendința să trăim într-o stare de nemulțumire veșnică, de neîmplinire veșnică, de comparație veșnică, de ură față de Dumnezeu veșnică, de gelozie veșnică. Și acum mă voi adresa și acelora care s-au obișnuit cu ochelarii pătați și trăiesc într-o stare de mândrie veșnică, de auto-îndreptățire veșnică, de sfințenie, de atotsuficiență veșnică, din cauza unui singur obicei pe care l-au omis de-a lungul vieții, zi de zi, clipă de clipă, săptămână de săptămână. Nu și-au șters lentilele vieții în cuvântul lui Dumnezeu. Nu am cum să-L recunosc pe Dumnezeu prin lentilele vieții mele atâta timp cât nu sunt dispus să-mi curăț modul în care privesc viața. Și cel mai grav aspect este că sunt oameni care stau cu ochelarii vieții pătați, plini de frustrări, neajunsuri, nemulțumiri și se simt speciali. Realitatea lor s-a lipit atât de mult de caracterul lor încât nu își doresc nicio intervenție divină, nicio mână care să-i scoată din cercul toxic al propriei vieți în care se învârt. Am ajuns atât de centrați pe propria cale încât considerăm că orice dar bun și orice dar desăvârșit este doar cel pe care ni-l facem noi și cel pe care noi îl facem altora. Am ajuns atât de nerecunoscător pentru darurile mici ale vieții, fără de care viața nu ar putea merge înainte, încât considerăm că acestea ni se cuvin și că nu mai trebuie să fim recunoscători nimănui pentru ele, chiar dacă ne distrugem corpul, mintea și inima zilnic prin tot ceea ce facem și permitem. Nu trebuie să dau socoteală nimănui pentru modul în care trăiesc viața, ne spunem. Un prieten de vârstă cu mine, sănătos tun, s-a culcat într-o seară și a doua zi nu s-a mai trezit. A decedat în somn. Și din nefericire, tocmai peste aceste lucruri mici ne permitem să trecem în fiecare zi cu atâta ușurință, să fim atât de neascultători și răzvrătiți, încât să trecem în fiecare dimineață pe lângă Dumnezeul care ne-a oferit viața, ne-a trezit și să-i spunem: n-am timp de vorba azi, sunt ocupat. Auzi, nu mă interesează o relație cu tine, tu fă-ți treaba în privința mea, că eu îmi fac treaba în privința planurilor mele și a dorințelor mele, pe care, Doamne, de ce nu mi le îndeplinești? Sau și mai rău: nici nu recunosc un Dumnezeu pe acest pământ. Tot ce am și orice dar bun este al meu datorită legilor naturii, a evoluției și a mai știu ce teorii aleg domniile dumneavoastră pentru rămuțirea conștiinței personale și colective. Am ajuns un Babel în care fiecare vorbește propria limbă despre cum arată viața, fiindcă prea puțin mai sunt dispuși să-și curețe ochelarii vieții. Așadar, fiecare vorbește prin petele ochelarilor proprii. Și suntem atât de irascibili când vine vorba de a ne curăța modul prin care privim viața, pentru că adânc în sufletul nostru avem nevoie disperată de a fi și de a ne simți speciali, valoroși, importanți. Și nu este nimic rău în asta, fiindcă suntem, chiar suntem. Însă am lăsat ca aceste pete să îndeplinească această nevoie divină din interiorul nostru. Moise se întâlnește cu Dumnezeu pe muntele Horeb și într-un cadru sfânt Dumnezeu îi spune lui Moise că dorește să elibereze pe toți aceia care îl recunosc ca tată, pe toți aceia care doresc să-și curețe lentilele vieții și să vadă că orice dar bun vine de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. Așadar, în Exod 3, începând de la versetul 11, putem găsi: Moise i-a răspuns lui Dumnezeu: dacă voi merge la izraeliți, adică la noi, și le voi spune că Dumnezeul părinților lor m-a trimis la ei, iar ei mă vor întreba care este numele său, ce le voi spune, Doamne? Iar Dumnezeu îi spune lui Moise: eu sunt cel ce sunt. Să le spui izraeliților că cel ce sunt te-a trimis la ei. Dumnezeu nu se prezintă ca fiind cel ce a fost, nu spune despre El că este cel ce va fi, ci Dumnezeu spune: eu sunt, veșnic acum, veșnic aici, punct. El este cel ce v-a dat dumneavoastră astăzi suflare de viață, El este cel ce v-a dat astăzi de mâncare pe masă, cel ce v-a dat un job, cel ce vă
cel ce vă binecuvântează cu un loc în care să locuiți, cel ce v-a dat liberul arbitru ca să puteți alege ce decizii să luați și cum să priviți viața. El este cel ce dă sens vieții, cel ce spune, am un plan cu viața ta. Nu ai fost creat la întâmplare, nu ești singur, eu sunt cu tine. Cel care a așezat în dumneavoastră gândul veșniciei, cel care v-a adus până în prezent și cel care niciodată și nicio clipă nu vă va lăsa în orice perioadă a vieții ați fi, oricât de dificil ar fi ea. El este cel care iartă fiecare greșeală și permite înapoi fiecărui fiu neascultător și răzvrătit să vină. Nu contează dacă acest fiu are 5 ani, 35 sau 105 ani. Înaintea Tatălui, toți suntem fii și fiice, fiindcă toți suntem creați de El. El este. Recunoștința este vocea sufletului care șterge ochelarii vieții zilnic. Prin psalmist Dumnezeu spune, aduc a jertfă lui Dumnezeu mulțumiri. Cine aduce mulțumiri, mă proslăvește. După ce Iisus a vindecat 10 leproși, doar unul s-a întors la El ca să-i fie recunoscător, să-i mulțumească și să recunoască că orice dar bun vine de la Tatăl Luminilor. Raportul este de 1 din 10, adică doar 10%. Întrebarea este, faceți și dumneavoastră parte din cei 10% sau vă bucurați de viață în toate aspectele acestea, independenți de cel care v-a oferit viața? Ba chiar nemulțumiți în multe aspecte de acest dar minunat pe care cu toții l-am primit, viața. Omul care îl recunoaște pe Dumnezeu ca Tată, de la care se coboară orice dar bun, este tot timpul binecuvântat. În Proverbe, la capitolul 15, cu versetul 15, stă scris, toate zilele celui nenorocit sunt rele, dar cel cu inima mulțumită are un ospăț necurmat. După ce Moise s-a prezentat înaintea poporului și poporul a recunoscut vocea celui ce spune, eu sunt cel ce sunt. Dumnezeu le-a curățat lentila robiei, a sclaviei, lentila trecutului, lentila anturajelor toxice. I-a scăpat de droguri, superstiții, tradiții, ritualuri, demoni, vrăji. Le-a curățat lentila bolilor sufletești și celor trupești. A blestemelor generațiilor le-a hrănit, le-a dat un scop, le-a dat viață. Le-a oferit un job, un partener de viață, o familie. Le-a oferit salvare și viață veșnică prin moartea fiului său pe o cruce și le-a spus, nimeni, subliniați vă rog, nimeni nu ajunge la mine decât prin fiul meu care a murit pentru greșelile voastre, pentru lentilele voastre murdare. Și acest fiu al meu prea iubit este Iisus Hristos. De El să ascultați. El este singura cale. Nu mai căutați alte căi. El este singura. Doar prin El veți descoperi adevărul. Doar prin El totul este posibil. Și toate acestea datorită unui singur gând pe care l-aveau scris în inima și în mintea lor zilnic și în fiecare clipă spuneau, da, Doamne, te recunosc în tot ceea ce sunt astăzi, în tot ceea ce am și în tot ceea ce m-ai chemat să fiu. Aleg să fiu recunoscător. Dacă sunteți cuprinsă astăzi de griji, probleme, nemulțumiri, neajunsuri și lista plină de lucruri negative și probleme, o știți dumneavoastră mai bine, vă invit să vă dați ochelarii vieții jos și să-i curățați în recunoștință față de Dumnezeu prin rugăciune. Spuneți, Tată, sunt recunoscător, fiindcă mi-ai dat viața și fiindcă mi-ai oferit libertatea să fac ceea ce doresc eu cu ea. Tată, în primul rând, aleg pe Iisus ca Domn și Mântuitor al vieții mele, pentru că prin sângele Lui și doar prin El, care a curs pentru mine, eu pot să ajung la Tine. Tată, sunt cuprins de întuneric în sufletul meu. Speranța m-a părăsit. Nu mai am siguranța zilei de mâine și a propriei vieți. Însă, astăzi aleg să fiu recunoscător pentru tot ceea ce am și pentru tot ceea ce sunt și pentru tot ceea ce eu știu că Tu m-ai chemat să fiu. Tată, știu că ai un plan cu viața mea și vreau să-l descoper în fiecare zi. Vreau să fiu un fiu, o fiică a ascultării de Tine. M-am săturat de răzvrătire, de neascultare, de încăpățânare și de împietrire. Știu că la Tine totul este posibil, de aceea îți sunt recunoscător pentru că m-ai primit. Tată, îți mulțumesc pentru că sunt al Tău
pentru că sunt a ta și îți mulțumesc în avans pentru că îmi vei deschide ochii ca să văd în tot ceea ce sunt și în tot ceea ce mă înconjoară pe tine. Învață-mă recunoștința, Tatăl meu iubit, și scoate-mă din grapa în care sunt căzut și tăvălit. Tată, în numele lui Iisus m-am rugat și știu că mă vei asculta și că mă asculți. Amin. Mulțumim Abby, Eduard, Giuliano, pentru cuvintele inspiratoare, iar dumneavoastră vă doresc din toată inima să-L acceptați pe Dumnezeu ca Tată, să vă lăsați iubiți, ocrotiți, alinați de Cel Atotputernic. Ce fericire mai mare poate avea un tată decât fericirea propriilor copii? Dăruiți asta, dar îi ceresc fericirea voastră. Sună ce s-ai spas, zi minunată vă doresc. Numai bine!